Salut, eu sunt Darius și astăzi o să vă arăt cum organizez eu pentru un proiect de editare și cum mă editez ca să iasă bine. Ca freelancer se întâmplă să am perioade de timp în care se spun că am o grămadă de timp liber, dar în același timp să fiu foarte ocupat. În momentul în care sunt foarte ocupat și îmi vin toți clienții ăștia cu toate proiectele astea pe cap, trebuie să am o organizare foarte bună astfel încât să reușesc să duc fiecare proiect la capăt și să-l duc și într-o manieră bună. Și cel mai important, să nu cad psihic și mental. Fiindcă asta se întâmpla foarte des acum un an, dar asta nu se mai întâmplă acum, fiindcă acum am un nou proces pe care îl urmez ca să poată să-mi iasă lucrurile mai bine. Așadar, clipul ăsta o să vă arate cum am editat proiectul ăsta. În viață, majoritatea dintre noi avem vise. Însă, toate rămân doar un vis până nu înțelegi un lucru foarte important. Nimeni nu te va salva, nimeni nu vine să-ți spună rezultatele pe tavă, nimeni nu va crede în tine până nu faci primul pas chiar tu. Și o să se împartă în două părți. Prima parte este organizarea. Pentru organizare, în primul rând, din punct de vedere mental, trebuie să realizezi că acest proiect este o nouă oportunitate pentru tine, pentru a învăța mai multe, pentru a te dezvolta mai mult și, de asemenea, pentru a impresiona mai mult. Sau, pentru a deveni mai bun, pe scurt. Iar fiecare oportunitate care te poate face să devii mai bun, trebuie să o primești cu inima deschisă, trebuie să fii foarte excited pentru ea și trebuie să dai totul. Un principiu pe care l-am adoptat mai de curând și pe care îl implementez mai bine în orice ceea ce fac, este să fac lucrurile din ce în ce mai bine, mult mai bine azi decât ieri și mult mai bine poi mâine decât astăzi. Asta îmi dă și mie o motivație și un scop în plus și pe deasupra totul începe să iasă mai bine. În al doilea rând este vorba despre organizarea proiectului. Iar pentru organizarea proiectului, în momentul acesta o să sărim pe foaie. Ok, pentru fiecare proiect îmi fac un project management. Project management ăsta include practic două chestii. În primul rând, îmi construiesc editing style-ul, iar acesta este bazat pe brand. Este foarte important să păstrăm un brand pe durata videoclipului, mai ales dacă este un proiect cu mai multe videoclipuri. Brandul include fontul folosit, culorile folosite sau color palette-ul și, de asemenea, feeling-ul. Pentru acest proiect am mers pe un feeling mai serios. Culorile sau brandul de culori a fost un teal and orange, roșu-albastru, iar fontul am folosit Oswald. După ce am setat brandul, mai am câteva reguli pe care le setez. Printre astea se include câteva guideline-uri. Pentru guideline mă orientez cu câteva direcții în care se îndrepte videoclipul. Pe de o parte, stilul de edit în sine, în care am vrut să fac mai mult 3D. Apoi sound effect-urile, am vrut să fiu atent la sound effect-uri, am vrut ca întreg editul să fie unul clean, să nu fac chestii nebunești sau prea multe efecte, per total să fie totul clean și frumos. Pentru punctul 2 am folosit următoarea chestie pe care mi-am notat-o și aici, aici e o pată mare de apă pe care am făcut-o fără să vreau. Am împărțit videoclipul în 4 chestii principale. În chapter text titles, acestea erau folosite în special pentru structura videoclipului, pentru capitole. Chestiile principale din videoclip ce erau prezente în script. Apoi Graphic Animations și Graphic Animations și Typography. Graphic Animations și Typography au fost folosite pentru a face scurte animații explanatory, de exemplu pentru grafice sau efectiv chestii importante. Stock B-roll-ul a fost folosit în principal pentru a pune accent pe poveste. Ca să faci vizionatorul să fie mai implicat în poveste, trebuie să îi oferi un context vizual, iar pentru asta am folosit niște stack B-roll pe care l-am downloadat de pe Storyblocks sau de pe Motion Array. Mai departe am folosit și AI B-roll. Pentru momentele în care voiam practic să includ mai mult vizionatorul în poveste, am decis să generez niște B-roll cu AI care mi s-a părut mie că oferă un feeling diferit pentru videoclip, mai ales că nu multă lume folosește ăsta în long form. În plus, am o libertate foarte mare de a face un prompt care să-mi formeze o imagine strict, exact și precis cum este în viziunea mea. Pentru project management în sine, am împărțit clipul pe bucăți diferite de editing style. Urma să continui să spun că guideline-urile sau efectiv fiecare stil de editare pe care îl fac, apoi mai departe este notat în document. Nu este notat pe videoclip direct în timeline, ci este notat pe script. Dacă intrăm pe project files și deschidem documentul, vedem foarte bine cum am făcut guideline-ul direct pe script. Printr-un color scheme. Cred că e cel mai ușor mod de lucru ăsta. Vedeți foarte bine aici cum pentru fiecare propoziție, pentru fiecare parte din script mi-am dat highlight cu o anumită culoare. Pentru culoarea verde înseamnă B-roll,
culoarea move înseamnă efecte, galben text on video, roșu înseamnă text chapter, roz text scene, albastru AI și green înseamnă o prezentare Canva. Nu o să stau să vă explic foarte multe despre întreg procesul ăsta, o să merg mai in-depth cu psihologia asta, dacă sunteți interesați, lăsați un comentariu, dar toată ideea este să îmbin fiecare parte de editare într-un mod relevant și într-un mod care să aibă legătură cu ce se spune în videoclip. De exemplu, azi vei afla cele 5 principii prin care îți dai cu adevărat reset din 2025. Aici am prezentat harta cu cele 5 principii și l-am blurat printr-un glitch. Sau partea asta, la 23 de ani mi-am luat primul apartament cash. La 23 de ani am folosit o grafică simplă, iar pentru mi-am luat primul apartament cash am folosit niște biruri aprovizionate de către client. Pe lângă guideline-ul ăsta ca un mic side note, e foarte important să fii și foarte organizat în folderul de lucru. Eu am proiectele făcute în stilul ăsta, projects pentru clienți, mă rog, ăsta este un drive nou. Clientul, proiectul notat cu 0102 ca să țin ordinea, intru aici frumos, avem ăsta mare de branding, graphics, dacă intrăm pe episodul 1, cam așa arată structura de foldere. Avem partea cu AI, asset-urile, practic sunt asset-urile pe care le-am downloadat de pe Motion Array, mi le downloadez eu și mi le-am și redenumit. De exemplu, știu sigur că acest background este folosit pentru a scrie despre cele 5 principii care se vorbesc, adică primul principiu, al doilea principiu, o să folosească background-ul ăsta. Mai departe avem map background-ul. Acest map background este folosit clar pentru a face harta, grafica cu harta pe el. Mistakes background, pentru cele 5 greșeli pe care le vorbește am folosit background-ul ăsta. Și așa mai departe. Mai departe avem audio-ul, aici avem sound effect și muzica folosită, iar aici avem B-roll, aici este stack B-roll-ul folosit și câteva grafici pe care le-am folosit în videoclip. Mai departe Canva, aici este prezentarea făcută în Canva cu tot ce trebuie, făcută frumos. Next avem footage-ul, main footage-ul, care este separat de orice altceva pentru că am făcut color grading pe el și mi-a fost ușor să ordonez așa. Media clientului, câtva din birou folosit, aprovizionat de către client. Project files, project file-urile folosite, de exemplu proiectul, timeline-ul, documentul și alte lucruri utilizate în proiect. Bun, acum că am terminat cu organizarea proiectului, trebuie să vorbim despre organizarea acestui proiect într-un program. În momentul în care nu ai un program, îți va fi foarte greu să reușești să bifezi fiecare task în ordine pe care îl ai până la deadline-ul stabilit. Așadar, un program este esențial. Obișnuiam să cred în trecut că lipsa unui program și mai multă spontaneitate în munca mea și mai mult haos mă face creativ. Însă adevărul este că creativitatea nu este echivalentă cu haosul. Sau, mai bine spus, dezvoltarea ta nu este echivalentă cu burst-uri mari de energie inconsecvente, ci este mai degrabă un ritm de viață constant și un ritm de a trăi constant. Un ritm de a face lucrurile constant din ce în ce mai bine, un ritm de a munci cum trebuie să muncești după niște principii clare stabilite. Așadar, un program este esențial. Cum îmi organizez eu programul? 3 ore de focus intens vor fi întotdeauna mult mai eficiente și decât 12 ore de muncă nefocusate sau în care ai foarte multe distrageri în jurul tău. Da, eu când lucrez în primul rând nu țin nimic telefon lângă mine, nu am notificările pornite, asta pe de o parte, iar pe partea a doua sunt niște tool-uri pe care le folosesc pe laptop. Astea sunt destul de importante și sunt și interesante pentru mine. În primul rând am o extensie pe browser care îmi blochează toate rețelele de socializare pe perioada în care lucrez. Am o perioadă de focus. Perioadele mele de focus țin câte 90 de minute, cu câte 10 minute pauză între. Deci avem un bloc de 90 de minute de lucru, 10 minute pauză, 90 de minute de lucru, 10 minute de pauză și așa mai departe. Și în plus, deoarece mai trebuie să folosesc YouTube-ul în timp ce editez, e o șansă foarte mare să mă distragă. Nu pot să-l blochez nici pe ăla cum blochez Instagram-ul sau Facebook-ul, fiindcă îmi trebuie. Dar ce fac? Păi există și pentru asta o extensie, se numește Unhook și... Și extensia aia, practic, îmi blochează pagina de home. Nu mi-apare recomandările, nu mi-apare pagina de acasă a YouTube-ului, ci pur și simplu am ocazia de a da search pentru orice. Dacă am nevoie de un green screen pe care nu-l găsesc altundeva, dacă am nevoie de sound effects sau pur și simplu, dacă nu știu să fac ceva și caut un tutorial. Overall, pe lângă aceste lucruri, cel mai important într-un proiect sunt orele. Fiecare concept din viața asta se leagă oarecum de matematică și e important să o stăpânești. Nu neapărat matrice, dar e important să știi numerele, jocul numerelor. Întotdeauna dacă am un proiect, încerc să estimez cam câte ore o să-mi ia. Pentru asta folosesc ChatGPT-ul și experiențele mele personale. Împreună cu ChatGPT-ul reușesc să fac o estimare a orelor de lucru pentru un proiect, iar apoi reușesc să le împart pe zile în avans cu până la 2 săptămâni. De ce? Fiindcă pot apăra foarte multe chestii imprevizibile pe drum. Cum a fost săptămâna trecută,
acest aparat dentar pe care mi l-am pus sus. Când mi s-a pus aparatul dentar sus, m-a lovit o durere de m-a ținut lat o săptămână. Așadar, se pot întâmpla anumite lucruri pe care chiar să nu le anticipezi, nu neapărat cum este aparatul dentar, fiindcă aveam programare pe care o știam, dar se pot întâmpla anumite lucruri de care să n-ai habar. Poate răcești, poate înțelegi tu, se întâmplă orice care te ține de la muncă și practic nu poți să lucrezi. De asta trebuie să fii întotdeauna în avans cu munca sau oarecum să anticipezi. Ăsta e un lucru la care personal încă mă străduiesc foarte mult să lucrez. Dar da, programul este foarte important. Apoi îți împarți acel număr de ore total din proiect și ți le pui în fiecare zi câte un număr de ore. La fel de important în program este să ai anumite pauze. Dacă n-ai pauzele, ești praf. Adică o să sprăjești creierul. De exemplu, eu de obicei am o pauză sâmbătă, să spun așa, fiindcă oricum mare parte din sâmbătă sunt pe mașină. Când ajung acasă deja sunt obosit. Whatever, mi-am ales ziua asta de sâmbătă să fie una mai chill, să rezolv doar probleme spontane și să nu planific nimic de muncă ca lumea pentru ziua aia de sâmbătă. Bun, acum după ce am stabilit tot ce are legătură cu programul, al doilea capitol este munca. Munca e ruptă din rai. Bine, nici chiar, dar dacă o faci cum trebuie, poate să fie mai puțin neplăcută. Aici am câteva tips pentru voi în ceea ce ține editarea video, așa că haideți să sărim în DaVinci Resolve. Bun, am intrat în proiect, cam așa arată timeline-ul proiectului. După cum vedeți, e un timeline destul de ordonat după capul meu. Dacă intrăm în media pool, cam așa arată. În master avem toate folderele. Eu întotdeauna o să țin main footage-ul să fie pe primul video track, adică aici, iar apoi al doilea track pentru videoclip l-am ținut strict pentru color grading. Deci asta e color grading-ul făcut pentru videoclip, da? E un color grade destul de simplu, cu câteva noduri. Primul nod este întotdeauna de corectură, ceea ce înseamnă lumina, shadow-urile. E un color grading făcut rapid, nu este mare lucru. Aici avem curba de exposure. Bun, și mai departe avem edit-ul și să luăm în paralel cu documentul. De exemplu, să luăm partea asta. Reset vieții tale. E timpul ca 2025 să fie într-adevăr anul tău. 2025 să fie anul tău. 23 de ani, da, 23 de ani. Move închis înseamnă efect. Am pus efectul grafic asta de age timeline. Apoi mi-am luat primul apartament cash și aici trebuie să vină o poză cu cheile de la primul apartament cash sau biroul ăsta. Cum să fac eu un blog? Nu am eu atâția bani. Cine îmi dă mie finanțare? Cine îmi dă mie încredere? Sunt niște întrebări care sunt relatable pentru vizionatori și trebuie să pui accent pe ele și pentru asta am folosit AI. Undeva pe aici, oricum ăsta este altul. Ăsta e și cu AI. Aici am pus un color grading și dacă observați, pentru AI am setat pentru brand aceeași coloristică. De exemplu, Tilen Orange, Dark Tilen Orange și la fel și color grading-ul ăsta pe care l-am aplicat pentru fiecare. Și e foarte important să menții oarecum un flow în tot videoclipul și în tot editul. Pentru tot editul ăsta, probabil pentru clipul ăsta o să fac un videoclip separat în care explic tot procesul de editing și flow și animațiile și o să fie un pic mai tehnic. Da, cam asta e, vă mulțumesc că v-ați uitat, dați un like, ciao!